Salutare tuturor! Acum sunt pe la universitate și acum o să mergem undeva ca să dăm niște bonuri de masă. Și astăzi o să mergem în centru. Da, o să filmez oriunde mă duc pentru că vreau ca să fac o comunitate frumoasă și comunitatea asta ar fi oraș, că am făcut 2 videoclipuri în oraș și sper să vă placă acest videoclip. Vreau să vă spun că o să revin când o să ajung la destinație, pentru că nu cred că m-au auzit prea bine, că trec mașini, alții construiesc și în plus n-am putut să filmez în autobuz pentru că mi-a oprit telefonul, n-am ce să fac. Dar o să filmez când o să ajung la destinație. Nu știu dacă mă vedeți bine, dar am găsit aici o mașină tradițională. N-am mai văzut aceste mașini de mult timp. Aceste mașini sunt cele mai... Este o amintire din trecutul tradiției. O filmez când o să ajungem la destinație. Ok, am ajuns la destinație. Nu cred că o să pot să filmez, dar revin după ce ies. S-ar stă mai mult, dar o să filmăm și în centru. Opa! Se aude un avion. Dacă treci pe aici o să vi-l arăt. Se aude un avion. Dacă treci pe aici o să vi-l arăt. Stai, mă bat la umbră. Trece pe aici, vi-l arăt. Da, nu văd nimic. Nu e... Cred că aterizează. Cred că aterizează. Mă pun aici pe o bordură și eu n-am putut să pun episodul din parc în seara pentru că am ajuns destul de târziu, pentru că am avut și puțină treabă. Dar acum vă promit că acest episod din centru o să fie postat dimineața, nu cred că mai e dimineața, la ora 12:01, dar o să vi-l postez ziua și episodul cu parcul o să vi-l postez seara. Știu că nu are nicio logică, dar vreau să vă... Dacă mi se vede degetul așa, scuzați-mă, dar eu țin telefonul invers, adică pe lat, și nu, că dacă îl țin așa, nu prea mă văd și mă enervează, știți? Și vreau, aici nu cred că mă aude acea doamnă, dar vreau să dați un like, că vreau să fac și eu 30 de abonați, îmi rup părul din cap, mă tund. Când voi face 30 de abonați, mă tund. Pur și simplu, da. Uitați-vă și voi. Părul ăsta e dita mai părul. Și dacă vă întrebați de ce l-am galben, e de mult galben. Pentru că m-am vopsit. Am zis, bă, hai să mă vopsesc și eu, că... Și în plus mi-a dat o provocare prietenul meu, Dani, ca să mă vopsesc. Și m-am vopsit, de ce nu? Până la urmă o să mergem în centru și eu cu maica mea și cu Carina, sora mea, o să mergem în centru, o să mâncăm ceva și avem ceva treabă în centru și din acea cauză. Și o să mâncăm ceva prin centru și cam atât. Și ce-mi place mie la maxim în centru sunt porumbei. Și pot să dau de mâncare la porumbei. Asta îmi place la maxim îmi place. Videoclipul la parc o să fie în 3 părți filmate, pentru că nu am... mi s-a stins, ori m-a sunat Dani, ori am primit un mesaj și când am dat ca să dau în jos ca să văd, mi s-a stins filmarea. Dar în 3 părți cred că nu are nimic. O să sting filmarea pentru că ies foarte mult soare și o să revin în centru. Din nou am ajuns la această mașină tradițională. O iubesc. Mai avem puțin și ajungem și în centru. Și cred că o să filmez până ajungem în centru, pentru că am foarte multe minute de filmat.
În plus, acum aștept la semafor. Asta e. Asta este. Trece și autobuzul. Prea multe mașini. Sunt aici în spate la KFC. Sper să mă sponsorizați că fac reclamă la KFC. Ce? Și suntem, în fața noastră este universitatea. Nu știu, dar hai să mi faci o dată. Sunt aici cu sora mea. Salută și tu, lumea. Așteptăm semaforul. Ce v-am spus de multe ori. Dar acum trecem strada. Shit. Eu am spus de multe ori, dar o să dau drumul la cameră când o să ajung acolo. Mergem! Mergem! Nu mai mers! Hai că aici intrăm ca într-o pădure, în ghilimele, pentru că e și strada pe aici, trotuar. Ia uitați-vă, un pomișor, aici un stejar. Stejar, parcă, nu mai țin minte. Dacă, da, stejar. De? Aici e teatrul Marin Ionescu, Sorescu. Am doar 10 ani, nu mă nebuniți, nu prea știu locurile astea din Craiova, că n-am fost niciodată, e prima oară când merg pe aleea asta, că alee până la urmă. Ăsta, sincer, chiar nu știu ce pom e, ce pom. Trecem acum fix pe lângă Universitatea Craiova. Nu știu dacă... Ia uitați, asta este Universitatea Craiova, nu pot să filmez pe toate, e prea mare. Și până la urmă, oamenii care au avut noroc să apară în videoclipurile mele, nu o să-i cenzurez, până la urmă o să vadă pe ei însuși. Ia uitați, cât de mare e. Cât de mare e. Foarte mare. Opa! Ia uitați-l! Uitați avionul! Băi, dar vreau să fac o poză aici. Vreau să fac o poză cu asta. Am și filmat, am și pozat. Voi fi avut voie să calc pe gazon. Hai că mai avem foarte puțin și ajungem în centru. Foarte puțin, foarte puțin. Ia uitați-l, Mihai 1 se pare. Uitați-l. Și statuile astea îmi plac pentru că aduc trecutul în prezent. Și cum aduc trecutul în prezent, îmi văd și eu noi oameni măreți, oameni foarte cunoscuți, oameni renumiți, ca să zic așa. Mamă, ce bine îmi stă părul! Wow, ce bine îmi stă părul! Stau așa, stă bine părul. Nu prea se vede, așa. Aveți ce bine îmi stă. Și m-am spăliat. Am intrat și în centru. Aici e centrul Craiovei. Ce zici? Asta e teatrul Marin Sorescu. Pun pauză și ajung, că mai avem. Ok.
Am ieșit de la Vodafone și am zis să iau o cartelă, a rămas maica mea acolo să facă totul, pentru că eu sunt minor și nu am voie să fac cartele la vârsta mea, se pare. Eu nu știam chestia asta, dar sper că n-ai voie să faci cartele, să ții o cartelă dacă ești minor. Când s-a mai băgat și regula asta la Vodafone, nu știu. În plus, filmez de 10 minute și mai am 41 de minute. Sunt bune. Vedeți acolo. Acolo face cartela. În plus, mai avem până la centru. Mai avem ceva până la centru și ne-am oprit ca să facem cartela și haide să vedem. Haide, avem și farmacia Dr. Max. Eu am luat de la această farmacie Dr. Max, pe nume Dr. Max și m-am vindecat bine, adică alergii nu mai fac. Sponsorizați-mă cei de la Dr. Max, că e bune. Chiar pastilele astea chiar sunt bune ceva. Nu e să zici că sunt ca celelalte care... Bine, nu pot să zic că catena nu e bună, adică și catena. Dar la catena am luat destul de multe medicamente care nu m-au vindecat și am mers la altă farmacie, la Dr. Max. Opa, zona e supravegheată. 24 de ore în 72 de zile. Din 7 zile. Adică 24 din 24 din 7 zile. Adică în fiecare, pentru o săptămână mereu. Deci în continuu. În continuu, da. Eu nu am nicio cameră. Deci, pe bune, da, uite. Uite o cameră, uite alta. Nu pot să le filmez pentru că ar însemna, eu așa cred, că dacă filmez camerele de supravegheat, e o infracțiune. Și eu așa cred, nu știu. De mic am crezut chestia asta. Și un unchi de-al meu mi-a spus chestia asta, că dacă filmez camerele de supraveghere, intri la închisoare. Și mie mereu mi-e frică de închisoare, nu le filmez. Ok, cred că trebuie să închid, pentru că cred că trebuie să intru cu telefonul acolo. Revin.